Exercițiu 1. Un paralelogram are unghiul A egal cu 3 unghi B. Noi știm că în paralelogram două unghiuri alăturate sunt suplimentare, adică suma lor este egală cu 180. Ar veni unghiul A plus unghi B este egal cu 180 de grade. Dar noi știm că un unghi A este egal cu 3 unghi B. Asta înseamnă 3 unghi B plus unghi B este egal cu 180 de grade. Iar dacă adunăm, obținem 4 unghi B egal cu 180 de grade. Și unghi B este egal cu 180 de grade împărțit la 4 egal cu 45 de grade. Exercițiul 2. Într-un paralelogram, noi știm că unghiul A este egal cu 5 unghi D. Din nou, știm că într-un paralelogram unghiurile alăturate sunt suplimentare, adică au suma de 180 de grade. Deci, unghi A plus unghi D este egal cu 180 de grade. Noi știm aici în problemă, unghiul A este 5 unghi D, deci 5 unghi D plus unghi D este egal cu 180 de grade. Și dacă adunăm, obținem 6 unghi D este egal cu 180 de grade, iar unghiul D este egal cu 180 de grade împărțit la 6 egal cu 30 de grade.